Triste dimineață, toate într-un gând, trei femei se îndreaptă, grabit spre mormânt. Au adus firestre pentru înălțămar, dar Hristos din morți a înviat. N-a fost grădinarul cel care a luat, n-au fost ucenicii, nu a fost Pilat. Cântă omenirea, cântă neîncetat, căci Hristos din morți a înviat. N-a fost grădinarul cel care a luat, n-au fost ucenicii, nu a fost Pilat. Cântă omenirea, cântă neîncetat, căci Hristos din morți a înviat. Mergi și spune lumii tot ce s-a întâmplat, cum Iisus pe cruce morții a fost dat. Zintuit în cure, mielul înjunghiat, dar prin înviere ne-a salvat. N-a fost grădinarul cel care a luat, n-au fost ucenicii, nu a fost Pilat. Cântă omenirea, cântă neîncetat, căci Hristos din morți